Salut, prieteni! Astăzi deschidem mystery box-uri. Exact, stați un pic să mă duc să le iau. Deci, am găsit aceste mystery box-uri care sunt pentru Stefan și avem un acțipil cu poza mea de pe YouTube. Hai să le desfacem. Sunt foarte curios ce e aici. Oh my god! Primul plic este horror. Ok, o să-l deschidem. Ok. Un gem pătat de sânge. Ok. Siren Head. O mumie, cred. Un cuțit. Încă un cuțit. O fantomă. Și o mască. Nu știu ce. Nu știu, le-am găsit. Le-am găsit la mine, gen la postă. Următorul plic. Următorul plic. Și pe spate scrie un mesaj. Pentru Stefan, YouTube. Ce voia să zică? YouTube-ul. Și prieteni, dați un like. Am găsit un like. Și butonul de abonare. Ce le-a făcut știe să deseneze, frate. Ok. Stila Brainrot. Hai să vedem ce este aici. Să deschidem împreună. Vedeți și voi, sunt niște hârtii. Primul este Nuvini Piccianini. Are o pizza, credeam că are o sapcă neagră. O pun înapoi. Un Lucky Block. Un 6-7. Ok, și încă un Lucky Block roșu. Și un Lucky Block cadou. Ok, și asta a fost cutia. Și am un acțipil de aici cu mine. Ok, trecând peste asta, hai, continuăm. Mamă, câte hârtii am pe masă, pe birou. Următorul este cu un joc preferat de-al meu, cu Minecraft. Pentru Stefan. Ok, dar de ce toate... E unul și pentru verișorul meu. O să-l deschidem mâine. Mâine o să-mi fac ziua. De fapt e pe 19, dar eu fac mâine. Un măr. Nu. Mi-e prea frică. Ăsta efectiv sunt eu în Minecraft. De unde știe cineva ca să arăt în Minecraft? Eu nu mă joc cu friend-uri. Ok. Hai să trecem peste asta. Nu știu ce e asta. Ok, în fine. Ăsta se vede că e un topor. O bucată de Minecraft și ăsta... gen ăsta e un tot, doar că a desenat o parte așa și o parte așa. Ok, interesante plicurile astea. Dați un like dacă vreți să deschidem. Dacă vă place această serie cu mystery box-uri. No way! Roblox! Hai să vedem ce avem. Chiar sunt foarte curios. Ok, prima este o mână. Și nouă ei. Iar sunt eu din Roblox. Ok. O să le mai deschidem mâine o dată să vadă și verișorul meu despre ce este vorba. Deci astea nu o să le arunc, o să le păstrez. Și acum avem cu Brawl Stars. Ok, și avem pe Gus, cred, dacă are un balon. Ăsta nu știu cine e. 100 de gemuri. Și astea tot nu știu ce sunt. În fine.
Ok. Asta o să le pun înapoi frumos după acest episod, că sunt cam dezordonate. Pirat? Ok, hai să vedem ce mai e aici. Sunt mai curios la asta cu Siren Head. O deschidem pe asta, nu, deci o deschidem pe asta. Baby Siren Head, cred că e mic. Siren Head. Nu, ăsta e Siren Head, ăsta e Siren Head Slab. Și acum, ultimul mystery box și după o să vorbim despre actipildurile mele și despre tot ce am pe aici. O să-mi fac propriul meu mystery box din toate astea, din tot ce este cu mine prezentat. Să vedem. O sabie, ok, interesant. O pălărie de pirat. Un pirat, dar nu se vede ochii, e cenzurat. O fi urât. Oh my god, și aici avem o comoară. Deci, uitați, aici este o cheie. Și noi trebuie să... Și... Au, am găsit cheia. Și acum deschidem, tâc, tâc, tâc. Ce avem aici? Îmi sparcă. Nu, deci vă arăt și vouă. Aur din hârtie. Ok, asta cu pirați mi-a plăcut foarte mult. Mamă. Ok, dar oare cine mi l-a trimis? Asta o să rezolv mâine cu Andrei acest caz, pentru că e prea complicat pentru mine singur. Trebuie să mă ajute cineva. Astea o să le strâng mai încolo, în fine. Vedeți arcipildul ăsta? Încă nu e tăiat. Hai să-l tăiem să vedem cum arată. Ok, păi mai am puțin. Videoclipul ăsta oricum nu e foarte lung și de-aia nu dau skip. Andrei, dă like, te-am văzut că n-ai dat like, am 10.000 de ochi. Am ochi prin casa ta. Da, bravo. Și ăsta e actipildul. Și nu e o copie, nu e o copie. Părul scurt e al meu. Bine, trebuie să mi-l tund un pic. Nu știți că seamănă? Eu zic că chiar seamănă un pic. Uitați, și ochii la fel. Chiar seamănă. Am făcut și o poză cu el. O să vedeți cum arată. Dacă vreți să vă faceți și voi unul, dacă vreți și voi să vă faceți unul, abonați-vă la canal și rezolv eu problema. O să fac un tutorial cum se fac astea. Da? Acum o să-l desfacem. Se desface mai greu că eu am foaia accipild acum. Ca să nu lipesc cu scot sau altceva să ziceți, bă, Ștefan, ăsta nu e accipild. Ce vorbești? Da, partea asta o să cam dureze. Ok, prieteni, în sfârșit am reușit. Așa arată, e un accipild, mi s-a lipit efectiv de mână.
Vă avertizez, dacă o lipiți odată, nu mai puteți dezlipi. Bine, nu de pe mână, de pe foaie sau de pe obiectul pe care îl puneți. De exemplu, eu pot să mi-l pun ori pe oral, ori pe birou, ori pe ăsta. Dar eu mi l-aș pune la biroul meu de gaming, că acum sunt la birou de lucru. Voi ce ziceți? Arată cute? Dați un like dacă arată cute. Ok. Astăzi mai vorbim despre nu numai despre accipilduri și astăzi vom face ceva interesant. Ok, deci efectiv l-am pus acum. Se poate dezlipi dacă îl puneți pe lemn sau ceva, da. Dacă nu lipiți de tot, gen. Ok, deci luați o foaie. Deci, vedeți mâna mea? Hop, o foaie. Ok, chiar am mers. Deci, luați o foaie. Și astăzi o să vă învăț un truc. Scrieți-vă numele pe mijloc. Stai să iau telefonul din alt cadru.